Salutare, salutare, sunt panicată că să rămân fără bateria, dar am vrut să vă salut de aici, de la petrecere de la OK Magazin. Sunt alături de Ana Novic, designer român, cu care mă mândresc pentru că a reușit să creeze o ținută extraordinară pe care eu doresc din tot sufletul să fie cea mai votată și cea mai iubită. Hai să urcăm un pic ca să vezi ținuta, nu? Noi suntem pe niște scări aici. Ia să vedem. Se vede bine? Hai, Ana, vină și tu cu noi. Așa, stați un pic să vă arăt și spatele, care este absolut fabulos, absolut fabulos. Ui, cât de tare, Așa, vreau să vă rog să ne votați, de fapt nu pe mine, vreau să votați Rochia și vreau să votați pe Ana Novic, pentru că este un designer român și vreau să sprijinim brandurile românești. Elena este minunată, nu-i așa? O iubesc! Mulțumesc mult de tot pentru această creație. Este o creație din cânepă, dacă v-ați putut imagina vreodată. O creație din cânepă care să arate atât de fabulos. Adică cânepa este materialul din care se face un sac, nu? Da, bineînțeles! Cam asta a reușit ea să-mi vină extraordinar, un material foarte rigid. Elena m-a inspirat foarte, foarte mult. Elena m-a provocat și m-a inspirat. Și da, cred că vreau să ne votați, vreau să votați această ținută. V-am postat mai devreme un site, okredcarpen.ro, și vă duceți voi frumos, frumos la Elena Gheorghi și la Ana Novic și dați acolo un like. Și gata, o să câștige această ținută, nu? Vreau să vă mulțumesc din tot sufletul și indiferent dacă vom câștiga sau nu, vreau să vă mulțumesc din tot sufletul că sunteți alături de noi și că ne sprijiniți și că mă sprijiniți. Și fiecare mesaj al vostru este enorm pentru mine. Și mai târziu, așa cum v-am promis, la orele 22, voi posta tutorialul, surpriză, despre care v-am vorbit mai devreme. Vă pup și vă iubesc! Mulțumim! Să ne vă